Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem pajul de spade, lumea, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Aici, ce văd eu, este o persoană tare curioasă, în legătură cu un sfârșit, în legătură cu eliberare. Poate să fie și o persoană mai bârfitoare din fire sau o persoană care îi place să știe totul. Este, bineînțeles, și o perioadă aici de apogeu pe care eu o văd din punct de vedere emoțional. De asemenea, discutăm despre o perioadă de închidere din punct de vedere karmic. E ca o eliberare. Doar că văd o persoană aici foarte curioasă, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine, despre oamenii din jur, despre această situație. În plan personal avem 10 de spade. Uite, deci discutăm despre un sfârșit, da? Poate să fie și un sfârșit dureros, poate să fie și o persoană care își face tot felul de gânduri. De asemenea, 10 de spade poate să însemne și o persoană aici care e mai dură, da? Poate să fie o persoană mai rece, poate să fie vorba și despre o persoană care, uite, plânge aici după un sfârșit. Cavalerul de spade. Uite, aici e o persoană impulsivă, cineva care reacționează într-un mod mai dur. Cavalerul de spade înseamnă și o eliberare pentru tine. Da? Tot cavalerul de spade, de asemenea, poate să însemne și un moment în care ai pe cineva lângă tine, este o persoană bună, doar că e cineva foarte direct. Da? Parcă cineva care reacționează ciudat dintr-o durere sau în legătură cu acest sfârșit. Este aici o persoană care are o experiență foarte mare de viață, da? Cineva care a trecut prin tot felul de dureri, de schimbări. Hai să vedem 10 de spade ce spune. 3 de bâte, da? Uite, un drum scurt, o primă victorie, o primă bucurie. 3 de bâte înseamnă și o eliberare. Deci un drum scurt cu eliberare. Pajul de spade, 6 de cupe. Uite, parcă e cineva aici mai copilăros din fire, care e foarte curios sau curioasă. Mai văd și pe cineva care e foarte curios în legătură cu trecutul său, da? Cineva care vrea să se elibereze, poate, dintr-o situație ciudată. Hai să vedem cavalerul de spade ce spune. Ok, cavalerul de cupe și împărăteasa. În legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Simt eu aici, uite, pe cineva care vine către tine cu o invitație, cu o cupă a iubirii. Poate e cineva care îți propune să vă întâlniți undeva, să discutați ceva anume. Mai vreau o carte. Doi de cupe, lumea, regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate e cineva aici care, știu eu, își dorește să treceți la următorul nivel. Parcă e cineva care vrea ca deodată să faceți o schimbare bruscă, e o schimbare eliberatoare. Văd aici un personaj foarte hotărât, foarte sigur pe el. Mai vreau o carte. Avem regele de monede, nebunul.
O legătură mai avem aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Da, poate să fie vorba și despre o persoană aici care te surprinde, fie în legătură cu o veste care ține de zona financiară, fie pentru unii poate să însemne și o nouă persoană care apare. În continuare avem Cavalerul de monede, uite un drum pe care îl face în interes financiar sau cineva care vine și ți aduce un cadou, cineva care vine și îți face o propunere. Cavalerul de monede înseamnă stabilitate, Cavalerul de monede înseamnă și o perioadă în care ești stabil din punct de vedere material. Da? Apoi avem aici spânzuratul, o legătură cu zodia pești. Poate să însemne și ca un fel de amânare din ce văd eu aici. Spânzuratul poate să însemne și o legătură cu ideea de blocaj, poate să însemne și un sacrificiu, o suferință, cineva care vede lucrurile dintr-o altă perspectivă. Mai vreau o carte. Turnul, împăratul, regina de spade, o legătură cu următoarele zodii, berbec, gemeni, balanță, vărsătură. E un personaj aici care răbufnește, poate e cineva care vrea să-ți spună un adevăr sau cineva care te ajută să-ți clarifici o problemă veche. E un personaj foarte sigur pe el, foarte bine pus la punct. Spânzuratul, următoarea carte. Și avem aici așa, judecata, asul de spade. Uite, în curând văd aici o hotărâre care se ia. Sau o veste pe care o aștepți de mult timp. Este o veste care are legătură fie cu un blocaj, fie este o veste care are legătură cu pedapsa cuiva, cu un sacrificiu a unei persoane. Doar că văd aici clar un moment în care stai față în față cu o persoană, fiecare își exprimă punctul de vedere, iar apoi se ia o hotărâre. Decizia asta e bună, este eliberatoare. Mai vreau o carte. Puterea, o legătură cu zodia leu. Poate să însemne și o luptă. E o persoană luptătoare. Surpriza, 4 de monede, 8 de monede. Surpriza are legătură cu o persoană foarte sigură pe ea. Este o persoană care nu vrea să renunțe, fie la munca sa, fie este o persoană care e constantă, dar în ceea ce face. Poate să fie și o persoană serioasă, poate un coleg de la muncă, o colegă. Dar pentru alții surpriza poate avea legătură cu o persoană foarte înrădăcinată în planul material, deci este o persoană mai materialistă din fire, cineva căruia îi plac foarte mult bani, dar mai văd că surpriza poate avea legătură și cu o persoană care construiește o casă, da? Sau repară ceva pentru o casă. 4 de monede avem aici. Nouă de bâte, deci e o persoană care se simte obosită, se simte lăsată deoparte. Șase de spade. Cineva care face un drum. Sau cineva care e hotărât în legătură cu un drum, doar că persoana aceasta e cam temătoare. Și are legătură cu ideea de încredere sau ideea de bani. Hai să vedem 8 de monede. Trei de spade. Cineva care are aici ca o inimă frântă. Și avem luptă. E cineva aici care luptă, da? Să construiască ceva, să repare ceva. Dar avem, uite, regele de cupe și îndrăgostiții, deci o legătură cu zodie de apă pentru unii,
Rac, Scorpion sau Pești, dar mai văd de asemenea și o legătură cu zodia Gemeni pentru unii. Deci surpriza are legătură cu acest bărbat care are de făcut o alegere importantă la auzul unor vești. Mai vreau o carte. Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ avem aici. Taur, Fecioară, Capricorn. E o persoană stabilă, sigură pe ea. Poate fi o persoană grijulie, ca o mamă. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Ce-i cu surpriza asta? Văd clar aici o persoană puțin încăpățânată. Surpriza avem așa, o persoană vicleană, o întâlnire, da? Și bani puțini și supărare. Surpriza are legătură cu o persoană cu care vă întâlniți și în cadrul acestei întâlniri văd că e ca și cum dați de cineva care are niște probleme. Acum, fie că sunt probleme financiare, fie că sunt probleme de suflet. Doar că ce văd aici eu e vorba de o schimbare majoră legată și de planul financiar. Bucurie mică, piedici, da? Și cineva dorește să te revadă. Poate e cineva care are niște piedici, care are niște blocaje, da? Și dorește să te revadă, dorește să reia legătura cu tine. Și avem așa, noroc, noutăți plăcute, veste bună și intrigi între femei. Și parcă e o adunare aici de oameni, nu știu, o întâlnire cu niște prieteni, cu niște oameni dragi. Și în cadrul acestei adunări, da, văd că apare o veste bună. Este o veste bună pentru sufletul tău. Avem tranziție, schimbare și musafiri. Și vorba de o transformare aici, de o schimbare. Cineva care parcă deodată așa își schimbă modul de a acționa. Hai să vedem în continuare. Și avem așa, regenerare, stabilitate, afecțiune. Deci e vorba de a regenera o relație, o poveste de iubire, ceva important. Iar apoi avem armonie, afecțiune. Poate surpriza are legătură cu un cuplu din jurul tău. Și avem o alianță, da? Cineva care luptă, uite, e perseverent în legătură cu a transforma ceva, în legătură cu o reușită, în legătură cu o relație, o colaborare, ceva important. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta. Avem aici așa, schimbare. Deci e vorba de a schimba ceva. Cineva care își schimbă atitudinea. Invitație, resurse, avem aici. Și avem așa, retrograd, deci e ca și cum te revezi cu cineva sau revii asupra unei situații.
sursă, soare, putere și percepție. Poate e o persoană foarte puternică, cineva care începe să vadă altfel, da? Viața, trecutul. Avem o confruntare aici. Na, e clar vorba despre un scop. Cineva, uite, care parcă e gata aici să luptă pentru scopul său, pentru inima sa, pentru sufletul său. Da? Și are legătură cu un mister sau are legătură cu o transformare foarte mare. Hai să vedem oracolul lumii ce spune. Avem așa: uită-te la imaginea de ansamblu și arată lumii adevăratul tu. Da? Arată lumii cine ești cu adevărat. Ai încredere în visele tale. Este timpul să acționezi. Tu și persoana iubită sunteți salvați. Deci e vorba de un nou mod de a acționa, da? Cineva care acționează într-un mod nou, așa cum am zis, cineva care e foarte ambițios aici să rezolve un anumit aspect. Un nou ciclu romantic începe. Uite, e vorba de ceva care cumva se împarte în mod egal, sau este vorba despre a face o alianță, o înțelegere cu cineva. Na, mai văd și un mesaj din partea îngerilor. Și clar, surpriza are legătură cu o persoană care e foarte încăpățânată, da? Cineva care, știu eu, poate e decis să acționeze cumva. Și avem claritate, ia-ți timp pentru a te gândi asupra acestei situații. Pentru că aici, văd aici o iluzie, da? Ci că evită capcana unei fantezii, da? Sau a unei iluzii în legătură cu un suflet pereche. Și că nu există separare, noi suntem unul și același cu divinitatea. Trebuie să avem încredere în relația noastră ca aceasta să înflorească, avem aici. Da, eu cred aici că e vorba de o persoană care e hotărâtă să acționeze într-un mod diferit, da? Și e hotărât acest om, da, să rezolve, da, o problemă care e de mult timp aici. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.